fie așa. N-aș vrea să mă împotrivesc atâtor lucruri frumoase spuse despre mine și atunci când am aflat că o să spun câteva cuvinte, unul dintre studenții mei, una dintre studente mi-a spus: așteptăm de la dumneavoastră niște sfaturi. Cu mulți ani în urmă, un student al nostru, Sorin Trâncă, acum unul dintre personajele cele mai importante pe viața de advertising în București, mi-a zis într-o zi: m-am gândit, vreau să fii guru meu. Și zic: Sorine, eu nu știu să-mi fiu mie guru, că dacă aș ști să fiu guru meu, atunci mi-aș deschide un magazin de guruisme sau, eu știu, de sfaturi. Eu acum mă pun în pielea minunată, cea mai frumoasă piele din lume pentru voi, pielea părinților, care v-au suportat cu mândrie această calitate extraordinară de a fi student la comunicare și dacă e să mă gândesc la ce aș face eu, deși fiul meu termină și el facultatea, adică el termină anul viitor facultatea, încă sunt în așteptarea sfaturilor pe care urmează să-i le dau, atunci aș spune părinților următorul lucru: nu vă bazați pe emotivitatea și frumusețea unice ale acestui eveniment, pentru că aici avem o etapă. Fără masterat, diploma de 3 ani nu are valoare. Nu lăsați pruncul student să vă spună: stau un an acasă și după aceea voi vedea ce fac, pentru că după un an mai stă un an și atunci pierde acel sentiment al zacuscăi studențești și nimerește cine știe ce slujbă bine plătită și spune: lasă că mai am timp eu să fac masteratul respectiv. Și se trezește asemenea unui fost student care a terminat o facultate în urmă cu vreo 10 ani, nu și-a dat licența, nu a mers la master și, deși lucrează la o firmă de IT și e plătit foarte bine, s-a trezit că într-o zi șefii lui l-au întrebat: tu diploma de studii universitare ai? Păi nu prea, cum se spune la românii. Românul nu răspunde prin da sau nu, el răspunde cu nu prea. Și în această ipostază, cu salariile lui mari și cu toate lucrurile frumoase care s-au întâmplat în profesiune, s-a reapucat de master, de diplomă și așa mai departe. Este un sfat care ține, să zic așa, de partea sceptică a mea, dar în același timp face parte din desaga mea cu lucruri pe care vreau să le spun de fiecare dată și părinților și studenților. La sfârșit de primă etapă, cum spuneam, la recreație, vreau să vă spun că am venit de fiecare dată la curs cu mare plăcere. De fapt, ăsta este sfatul meu: să vă alegeți o meserie în virtutea căreia, atunci când începe programul de lucru, să nu vă gândiți: Doamne, ce ore plictisitoare vor urma. Dacă veți reuși în viața asta să vă transformați meseria, jobul, cum se spune într-un cuvânt destul de nepotrivit pentru limba română, într-un loc sau într-un timp în care vă simțiți bine, ați deveni miliardari instantaneu. Dincolo de bani, dincolo de așa zisele satisfacții, să zic, secunde, există o satisfacție care vă face să fiți mai importanți și, aș spune eu, mai luminoși. Omul care își iubește meseria și omul care
se simte în largul lui atunci când face ceva și pentru asta câștigă bani, nu e un om fericit, e un om împlinit. Să fii împlinit în viață e mult mai important decât să ai diverse lucruri iluzorii. Spun asta nu pentru că mă uit la telenovele și nu pentru că vreau să mă manipulez, ci pentru că sunteți la o vârstă la care aproape tot ce zboară, cu excepția elicopterelor, se mănâncă. Se mănâncă și această atitudine ar trebui să vă păstrați multă vreme, să fiți naivi, pentru că viața e plină de oameni maturizați prea devreme, în sensul prost al cuvântului, care știu ce să facă și pentru că știu ce să facă, își vând cel mai important lucru, și asta mă refer la profesiunea noastră. Se vând pe ei. Să nu vă vindeți. Să nu vă vindeți niciodată, oricât de mare ar fi prețul. Să încercați, în schimb, să negociați ceva care ține de un lucru fundamental. Ceea ce știți voi să faceți. Și dincolo de ceea ce știți voi să faceți, ceea ce înțelegeți voi că trebuie făcut. Onestitatea intelectuală și credința în valorile acestea despre care ați văzut că nu se mai vorbește. Am avut alegeri, n-am auzit pe un singur candidat spunând: eu am principii. E de prost gust să ai principii. E aiurea, e stânjenitor pentru mulți. Deși, în relația de fiecare zi, atunci când iubim, când ținem la cineva, așteptăm ca persoana respectivă să aibă principii, să fie o persoană verticală, să fie onestă cu noi. Așa că, în viață, când veți scrie la un canal mediatic, când veți face comunicare, când veți face orice, să vă gândiți să nu faceți ceva care nu v-ar place să vă fie făcut, să se întoarcă împotriva voastră. Să vă gândiți de 3 ori, de 10 ori, atunci când aveți pixul în mână, ce scrieți. Pentru că adevărata maturitate începe în clipa în care știi că ceea ce faci tu se repercutează asupra altora. Puteți să distrugeți cuiva viața. Puteți să îi provocați infarct, tensiune și așa mai departe. Și închei spunând că, în ciuda faptului că presa scrisă a cam dispărut, aveți o șansă extraordinară să arătați că sunteți buni. Jurnalismul de blog. Acolo e o concurență și o onestitate absolute. Pentru că dacă sunteți buni, e imposibil să nu câștigați bani, poziție și mai ales să vă câștigați pe voi înșivă în ochii voștri și să spuneți: iată, fac un lucru de care sunt mândru. Dacă viața asta vă va fi însoțită de acest gând, fac un lucru de care sunt mândru, înseamnă că noi, profesorii care v-am primit întotdeauna și v-am privit cu drag, am reușit un lucru care e dincolo de pedagogie, dincolo de programe analitice și dincolo de serviciul nostru. În fond, eu nu vin la serviciu, vin să mă întâlnesc cu oameni luminoși, cum sunteți și voi. La mulți ani! Bună ziua! Mărturisesc că m-ați luat prin surprindere, pentru că nu mă așteptam să susțin și un discurs. Cred că asta e răzbunarea voastră, după ce v-am pus de atâtea ori să vorbiți la microfon în fața camerei. Nu o să mă uit la cameră, o să mă uit la voi. Dacă știam, măcar îmi pregăteam pe lângă discurs, poate mă vorbiream și eu sau... E foarte greu să vorbesc după domnul Tolcea, care a trecut prin toate ideile pe care aș fi putut să le parcurg sau nu. Vreau să vă spun însă că sunt foarte mândru că v-am cunoscut. N-am apucat să vă spun asta la ultimul seminar, pentru că m-a luat așa prin surprindere că a fost ultimul și
n-am apucat să-mi iau rămas bun de la voi și nici nu vreau să-mi iau rămas bun de la voi, pentru că sper că o să ne mai vedem și de acum înainte. Dacă nu la școală, poate să ne vedem pe teren. Asta e marea mea încredere, că o să ne vedem pe teren în primul rând. Asta însemnând că veți continua să faceți asta profesând meseria pe care v-ați ales-o. Vreau să vă felicit, vreau să felicit și pe părinții voștri și să vă felicit pe voi în primul rând, pentru că nu e puțin lucru să duceți la bun sfârșit acești 3 ani. Repet, sunt mândru că v-am cunoscut și închei cu aceeași dorință să ne vedem acolo pe teren, să vă văd numele în ziare, pe site-uri, să vă văd la televizor, să vă aud la radio. Mulțumesc și felicitări! Pentru această invitație, mărturisesc că am emoții, pentru că n-am avut onoarea de a vă preda, eu nu am ore la jurnalism, vă vorbesc numele decanatului facultății. Bucuria mea astăzi este dată de faptul că absolviți facultatea, specializarea jurnalism a facultății noastre, într-un moment în care facultatea întreagă trece printr-un proces de redefinire, de reinventare de sine. Și nu mă refer doar la faptul că ne-am mutat decanatul de la etajul 2 la etajul 5. Mă refer la faptul că încheiem o etapă din viața facultății, trecem la alta. Am crescut în plan calitativ și asta se vede în oferta de masterate pe care putem să o oferim începând cu această vară. Nu este o listă simplă, seacă de specializări. Este o listă de specializări care au trecut printr-un proces îndelung de îmbunătățire. Avem masterate în limba engleză, avem masterate internaționale, avem colaborări cu profesori din centre universitare din toată Europa și vă spun aceste lucruri pentru că știu că, și știți și voi, că după 3 ani de licență aveți posibilitatea, voi înșivă, să vă reinventați, să vă redefiniți, flexibilitatea profesională fiind în ziua de astăzi o virtute. Poți fi un jurnalist foarte bun, poți să dai tot ce ai pentru adevărul tău, de profesionist în jurnalism, în mass media, completându-ți pregătirea într-o manieră creativă. Puteți să vă desăvârșiți în instituții europene, în comunicare, în filozofie, masteratele și, evident, în jurnalism. Masteratele departamentului vecin, celuilalt departament al facultății noastre, sunt pentru voi o ofertă extraordinară. Menționez numai faptul că masteratul în limba engleză, care funcționează deja de un an, a cunoscut o creștere exponențială și că valoarea acestui masterat este din ce în ce mai mare. Vă puteți, deci, înscrie și acolo. Masteratul de consiliere filozofică este de asemenea o ofertă interesantă, cu profesori de la Veneția, Paris. Este masteratul care a crescut cel mai mult, de altfel. Este un masterat practic european. Și, în fine, mass media și relații publice, mediere, comunicare și mediere în conflicte sociale, jurnalism în regiuni multietnice, este oferta în domeniul științele comunicării. Toate sunt de calitate. Dacă mai aveți încă întrebarea care este mai bun, la care să mă duc, pot să vă spun de pe poziția de prodecan că nici eu n-aș putea să aleg ușor între ele. Toate sunt de calitate. Toate aceste masterate beneficiază de competențe profesionale, de cadre didactice foarte, foarte bine pregătite și mai ales ancorate în social, în piața muncii, deci beneficiați de aportul unor experți
din piață, cum se spune. Așa încât n-aș zice în momentul ăsta că mă bucur că aveți nu știu ce șanse, ci într-un fel vă compătimesc că vă este greu să faceți o alegere. Și vă doresc să faceți alegerea asta în mod responsabil. Altfel, vă doresc o carieră de succes, vă doresc să nu renunțați la idealul vostru, niciodată, să nu renunțați la misiunea pe care v-ați ales-o în urmă cu 3 ani. Mulțumesc pentru onoarea pe care ne-ați făcut-o de a fi alături de noi în acești 3 ani și vă aștept în continuare să ne fiți parteneri, colegi în tot ceea ce faceți. Vă mulțumesc! Stimați profesori, onorați invitați și dragi colegi, să știți că una dintre regulile jurnalismului pe care le-am învățat aici a fost să nu lăsăm pe cel din fața noastră să vadă că avem emoții. Așa că mă bucur că mă aflu în spatele acestui pupitru, pentru că nu puteți vedea că îmi tremură genunchii. Îmi amintesc și cred că sunteți cu toții în asentimentul meu de ultimul an de liceu, în care mi se spunea că materia pe care o avem de pregătit pentru BAC, de fapt la facultate va fi de pregătit pentru un singur examen. Și cam așa a fost, dar cu toate astea, iată-ne aici. Mulți dintre noi am venit la jurnalism pentru că ne place să scriem. Însă după 3 ani am conștientizat, și cred că și voi, că jurnalismul este mai mult de atât. Este mai mult decât a scrie frumos și mai mult decât a scrie corect. Nu vreau să vă spun care a fost reacția noastră în ziua în care am aflat că trebuie să facem o anchetă despre cercetorii din Timișoara. Da, și totuși, jurnalismul este despre persoane publice și în egală măsură despre oamenii ai străzilor. Mulțumim, domnule Sabu, pentru că ne-ați ajutat să învățăm și să conștientizăm acest lucru. Revin pentru o singură secundă la BAC. L-am promovat, dar cu toate acestea au mai fost ocazii în care, din păcate, am pus virgulă între subiect și predicat, când nu am știut ce înseamnă ad hominem, atac la persoană, sau care este diferența între decât și doar. Mulțumim, domnule Tolcea! Televiziunea, viața publică sau showbizul, așa cum e la modă să spunem acum, sunt foarte frumoase, sunt minunate, privite din fața ecranului. Multe lumini, ecrane, decoruri și microfoane îți pot fura foarte ușor privirea. Dar cu toate acestea ai nevoie de un pic mai mult decât un simplu exercițiu de imaginație ca să poți să-ți dai seama ce se află în spatele tuturor acestor lucruri. Iar pentru că ne-ați învățat acest lucru, vă mulțumim, domnule Ionică. Chiar dacă fișa postului își cere să fii obiectiv, jurnaliștii sunt și ei oameni. Am învățat că folosirea celor 6 simțuri este esențială pentru a scrie un reportaj de calitate. Iar pentru asta vă mulțumim, doamnă Certea. La jurnalism am mai învățat și despre publicitate și relații publice, despre știre și interviu, despre jurnalismul online și istoria presei, iar pentru asta aș vrea să le mulțumesc în numele tuturor doamnelor și domnilor profesori care ne-au îndrumat. Și nu în ultimul rând aș vrea să vă mulțumesc vouă, dragi colegi, pentru că ați dovedit pe parcursul acestor 3 ani că meritați cu toții să faceți parte din acea categorie a șefilor de an sau a șefilor de grupă. A fost o adevărată onoare, vă mărturisesc sincer, să fiu șef de an aici la jurnalism și să știți că fără voi nu aș fi ajuns aici acum. Vă mulțumim tuturor pentru tot ceea ce ne-ați oferit, pentru tot ceea ce ne-ați învățat și pentru sprijinul pe care ni l-ați oferit. Eu vă doresc multă baftă la licență și succes, indiferent de drumul pe care alegeți să mergeți mai departe. Da, mă bucur să fiu astăzi aici, în fața voastră și o să încerc să vă povestesc un pic despre ce se întâmplă astăzi cu presa în general. Domnul profesor Tolcea v-a spus câteva lucruri esențiale care țin de caracter, care țin de calitate umană, care țin de valori, care țin de principii, într-adevăr. Jurnalismul nu poate exista în lipsa acestor ingrediente fundamentale. În același timp vreau să vin cu un mesaj optimist, pentru că
din păcate, în vremea din urmă, anumite specii ale jurnalismului și în special jurnalismul tipărit, jurnalismul pe print, a cam început să dispară. Eu acum o lună de zile am dat drumul la un săptămânal tipărit. Sunt unicul proprietar, și cel care scrie la el și cel care încearcă să facă rost de bani și îmi propun în acest fel, iată, să reabilitez o specie fără de care, în opinia mea, jurnalismul este ușor amputat. Am făcut televiziune vreme de 20 de ani, am făcut radio vreme de 5 ani, presă scrisă la oaltă în toți acești ani, am scris și în zona respectivă. Din această perspectivă, eu cred că jurnalismul pe hârtie nu trebuie să moară, chiar dacă într-un oraș ca Timișoara, din păcate, perspectivele nu sunt tocmai fericite. Sunt orașe în România unde găsești 2-3 cotidiane, 2-3 săptămânale. De ce spun acest lucru? Pentru că, până la urmă, ceea ce rămâne, slova aceea, contează enorm pentru cititor. Și cred că acest tip de reabilitare a presei scrise, repet, venind dinspre cineva care a făcut mai mult jurnalism de televiziune decât cel de tip tipărit, rămâne o miză fundamentală. Și ceea ce vreau să spun acum este că trebuie să fiți încrezători și să scrieți exact ceea ce simțiți, să faceți presă de calitate, să reabilitați în timp reportajul ca specie jurnalistică fundamentală, anchetele. Noi ne propunem la Banatul Azi, la Săptămâna Tipărit, dar și la Banatul Azi Online, exact aceste lucruri, să deconstruim realități paralele, pentru că vedeți în ce țară trăim, într-o lume în care politicienii, până mai acum câțiva ani, zburdau veseli și făceau averii monstruoase, în care spațiul public a fost practic sequestrat de câteva personaje care n-au nicio legătură, din păcate, cu valorile de care pomeneam mai devreme. În această perspectivă, rolul vostru este unul fundamental și trebuie să nu uitați acest lucru și vă invit pe toți să colaborăm, iată, în timp, fie la gazetele pe care le conduc, fie la gazetele conduse de colegii mei, la televiziune, la Digi sau la alte posturi importante, la radiouri importante, la bloguri, cum spunea Marcel, pentru că ele sunt într-adevăr o chestiune care ține nu numai de prezent, dar și mai ales de viitor și în același timp să vă faceți mâna, să scrieți cât mai mult, să învățați să scrieți jurnalistic, să aveți curaj, să aveți opiniile voastre pertinente și în același timp, cel mai important dintre toate, să aveți onestitate intelectuală și să citiți foarte mult. Mult succes! Ați spus că sunteți emoționați. Ei bine, și eu sunt emoționat pentru că anul acesta se împlinesc exact 20 de ani de când a absolvit prima generație de studenți la jurnalistică. Pe atunci, noastră știați câteva cuvinte, nu? Le rostați cu multă bucurie spre marea plăcere și bucurie a părinților dumneavoastră. Acum știți mult mai multe cuvinte, o să le și scrieți în lucrarea de licență spre satisfacția dumneavoastră și a părinților dumneavoastră și, sigur, a conducătorilor lucrărilor dumneavoastră. Frecvent auzim o constatare, din păcate mult prea frecvent, atunci când constatăm ceva că nu merge, ceva nu funcționează, cineva ne deranjează și zice, e România, da, asta e țara, e Românica. Această afirmație nu este doar o constatare, este și o acceptare. Și lucrul acesta e foarte rău. Pentru că dacă noi acceptăm și trecem doar cu aceste cuvinte peste niște lucruri care ne deranjează, ele vor continua și le vom întâlni pe mai departe. Lucrurile nu se vor schimba. Deci nu trebuie să le acceptăm. Asta nu înseamnă că trebuie să facem o revoluție. A fost una în 89 și cred că este suficient. Ceea ce trebuie să facem este ca fiecare dintre noi, acolo unde lucrăm, acolo unde ne ducem viața, să păstrăm linia dreaptă și să nu acceptăm micile necazuri, micile imperfecțiuni. Și dacă toți am face așa, eu cred că lucrurile ar merge în direcția cea bună. Dar dacă ne facem că nu vedem chiar și lucruri mici, care nu sunt în regulă, nu avem cum să ne îndreptăm. Se vorbește foarte mult despre libertatea presei
Și acesta este un drept câștigat după Revoluția din 89. Este un lucru absolut necesar. Dar nu este suficient. S-a și spus aici. Mai trebuie ceva. Mai trebuie și calitate. Din păcate, putem vedea acum că sunt ziare, sunt televiziuni care nu realizează un jurnalist de calitate. Speranța este în dumneavoastră, în noua generație, că veți schimba aceste lucruri. Nu este ușor. Nu va fi ușor. Eu vă doresc să aveți tăria de a putea să le schimbați. Să duceți țara asta spre o direcție mai bună. Și vă mai doresc ceva, ceea ce îmi doresc și mie. Și anume, ca peste câțiva ani, când sper să am și eu niște nepoți, am dat comanda, dar încă nu s-a rezolvat, așa, să le pot spune cu multă mândrie, uite, îl vezi, o vezi, a fost studentul meu. Vă doresc multă sănătate și mult succes în ceea ce veți face. Eu, Francesca Ana Maria Daniel. Eu, Alexandru Cristian Abraham. Eu, Răsandru Tamara. Eu, Manuela Maragiu. Eu, Robert Cristian Zădescu. Eu, Larisa Alexandru. Eu, Georgiana Gabriel Buțovădescu. Eu, Maria Andreea Pirila. Eu, Andreea Perleanu. Eu, Andreea Ramona Coterță. Eu, Cristina Elena Cotoi. Eu, Daniela Dance. Eu, Alina Nicoleta Dinu. Eu, Aura Daniela Drăgănescu. Eu, Ramona Dumitrescu. Eu, Rahela Cristina Gheran. Eu, Oana Alexandra Ghimpașă. Eu, Marian Cuhoi. Eu, Alina Angela Golea. Eu, Maria Răzvan Rosu Popescu. Eu, Mădălina Iliescu. Eu, Irina Elena Rambu. Eu, Adriana Cristina Mala. Eu, Celu Haluta. Eu, Alexandra Aurelina Uno. Eu, Aura Alexandra Mița. Eu, Luciana Călățănu. Eu, Ana Maria Samu. Eu, Inaia Daniela Stădea. Eu, Adelina Alexandra Stăiu. Eu, Ioana Andrada Tudose. Absolvent al specializării de jurnalism. Absolvent al specializării de jurnalism. Universitatea de Brezin Timișoara. Universitatea de Brezin Timișoara. Jur. Ca în activitatea mea de jurnalist să fiu corect. Ca în activitatea mea de jurnalist să fiu corect. Să spun adevărul. Să spun adevărul. Să fiu de partea dreptății. Să fiu de partea dreptății. Să acționez spre binele publicului. Să acționez spre binele publicului. Și să nu-l induc în eroare. Și să nu-l induc în eroare. Jur să apăr democrația și dreptul la informare al cetățenilor. Jur să apăr democrația și dreptul la informare a cetățenilor. Mulțumesc. Bună ziua, stimați invitați! O să încep eu cu istic, că nu cred că am mai văzut atât de mulți colegi la un loc. Nici măcar zile de filme. Deci, iată că prezentarea reușită să ne numească mai bine decât orice altceva. Și deși nu place să folosesc clișee, o să o fac acum, spunând că tocmai s-a încheiat un nou capitol din viața noastră, un capitol care a durat 3 ani, un capitol frumos, în care am cunoscut oameni extraordinari, un capitol pe parcursul căruia mi-am făcut prieteni, cu care sper să păstrez legătura și în continuare. Un capitol în care am învățat multe de la bunii profesori și pentru asta vreau să le mulțumesc fiecare dintre cei cu care am avut oportunitatea să lucrez pe parcursul acestor 3 ani și pentru că ne-au lățit orizonturile și că ne-au ajutat să ne îmbunătățim tolba de cunoștințe. Cred că cel mai mult o să lipsească umorul și talentul de orator al domnului Tolcea, talent pe care vreau să-l am pe acum, și orele de domnul profesor Suciu. O să țin minte și acum când ne-a pus pentru prima dată un microfon în mână și ne-a plantat pe fiecare dintre noi în fața camerei și credeți-mă, eram atât de timorați și de speriați. Cred că nici dacă eram live pe bune și șeful să fie ochii pe noi și cred că tot nu am avut de multe emoții. Pentru asta doresc să le mulțumesc și să ne mai vedem.
Mai departe, dacă tot mă simt ca la Olimpiadă și trebuie să predau stafeta, aș vrea să le urez colegilor din anul 2 multă putere de muncă pentru anul ce va urma. Le doresc să ajungă cu bine la linia de sosire, să nu se împiedice cu ultima 100 de metri și să se atingă scopurile, indiferent care ar fi ele. Aș vrea totodată să le mulțumesc părinților mei pentru eforturile pe care le-au făcut în acești ani și pentru că m-au susținut necondiționat, atât din punct de vedere financiar cât și moral. Aș vrea să le mulțumesc prietenilor mei că au venit astăzi aici și să-mi cer scuze că am găsit așa de ziua, așa de vreme. Și aș vrea să vă spun că este o onoare pentru mine să predau cheia și a fost o onoare pentru mine să fac parte din acest colectiv. Vă mulțumesc! Bună ziua tuturor! Bună ziua, stimați profesori, dragi studenți și invitați! Îmi face o deosebită plăcere să mă aflu astăzi alături de dumneavoastră. Mă simt onorată și de asemenea vreau să le mulțumesc și colegilor din anul mai mare pentru sfaturile date. Iată că s-au spus poate unii dintre cei mai frumoși ani, și anume anii studenției. Cu această ocazie aș dori să le transmit fraților absolvenți câteva cuvinte, atât din partea mea, cât și din partea colegilor. Dragi studenți, dragi absolvenți, vreau să vă transmitem să aveți parte de foarte mult succes în următoarele etape ale vieții, să vă felicităm pentru realizările avute în toți acești ani și să fiți la fel de ambițioși ca și până acum. Vă mulțumesc frumos și toată mulțumesc! Băluș Emanuela Amalia. Bogdăgescu Robert Cristian. Ramona, du-te și dă tu florile ca să... Și restul care rămâne le dai nouă. Ilă Camelia Andreea. Corneanu Andreea. Fetelor, dacă vedeți că nu vă pupă, poate fete. Amalia. Săbuia Mintea Danila. Străina Adelina. Tremurici Andrei Marcel. Tudoschi Ioana Murale. Și cam asta a fost. Juve